Salut, prieteni! Astăzi o să refacem videoclipul. Să știți că eu am făcut 4 levele și o să mai refac toate cele 4 levele pe care am făcut, pentru că mi s-a stricat înregistrarea de pe YouTube. Mai știți partea anterioară cu porcul domnului Baros? Ei bine, acum o să refac levele. Acum mulțumiți telefonul meu care s-a stricat după ce am vrut să urmăresc o parte cu Terence și cu Arthur. Mulțumesc din cauza memoriei instabile a telefonului. Acum o să fac levele din nou și o să mai fac combinații păsărilor. Și pentru ultima dată, eu o să găsesc pigmaiții pe aventurier și o să refac levelele și o să refac și PvP-ul, Bird vs Bird și combinații. Brawler, Undead, Wild Wing și Moon. Pentru ultima dată, n-am de gând să mai stau 20 de minute sau câteva minute să deschid eu pușculița de aur de acum înainte. El, cu cât ardeiul al meu e aur și e plin, cu atât el dă mai mult damage. Ar trebui să cheltuiesc ardeiute pe atacuri. Îmi pare rău, dar n-am ce face. O să vă povestesc combinațiile după ce termin levelele. Atunci eu să folosesc Matila, albăstrăie și cu astea. Cine e ăsta? Witch Doctor, Pigmites, prinzătorul de păsări, Doctorul, Bad Mojo, dă damage, se încarcă 2 ture, reduce heal-ul până la 100% pentru 3 turnuri, cu excepția poțiunilor. Adică degeaba ai făcut de negativ, că cu excepția poțiunilor, adică poți să direct dacă mi-e redus HP-ul. Witch Doctor, Bad Mojo. Ținta este dată kill aproape, adică dacă unul din pigmites dau damage, ei dau heal după cât au damage, adică ei au protecția spiritului, stampede, Ford. El cheamă Fords ca suport, își cheamă frate și surorile. Acum hai să ne jucăm. Icu. V-am spus, ei dă 20 damage și primesc heal atâta cât timp împușcă. Doamne! Dacă pot să-i dau dispel cu albăstrele, cu tricksters. Dacă problema mea este alta. Unul din pigmites o să facă așa fel să mă enerveze la altul cu ăla. Dispel! Dispel! Nu mai chem nimic. Va să-i reduc întreg HP-ul bombă. Și ăsta cheamă. O să-i dau țiețile în ofensivă. Bine că mai chemi, ratatule. Super, a chemat încă unul. A dat heal. Oare de ce? O să vă povestesc combinațiile după câteva levele. Atâta experiență pe asta. So maybe the weapons they take tactics and luat. Mamă, plânge ca prostul Witch Doctor. Deci, ca să decripteze Angry Epic-ul și să fac un super mod, durează ani. Durează.
Yeah, I tried that. Ceva care să meargă. Mulțumită telefonul meu dobitoc, acum fac levele încă o dată. Stai. Am deblocat ceva în Slingshot Woods. Stai! Ăsta e aventurierul porc și aici e fratele lui Shaman. Ăsta e Voodoo Doctor sau Witch Doctor? Și ăsta e aventurierul. Și mi-a apărut o poză falsă. Iar aici, mai în interior, o să găsiți rămășițele unui avion vechi. 3 elice și o roată. Haideți, păsărilor, atacați! Wong! Vreo șansă să-i fi scăpat de reclamele astea ca domnul Curry al dracului? Păi da! Iar Pigmites ăia proști! 3 ture! Critical! Stampede, Tiny Pigmites. Se pare că Tiny Pigmites și cu Forest Pigmites sunt frați, deci amândouă au atacurile aceeași. Stampede. Având în vedere că acești porci au aceeași stampede, se pare că Forest Pig și cu acest Pygmy Shooters, împușcătorii Pigmites, e un oponent, un gang cu grup de 3 porci. Cam periculos. Oh! Frumoasă încercare, ratatule. Ta-dam! Suntem în pădure. Ia porcul ăla, Baros Brawler, ce dracu face? Am uitat să pun pe roșu, dar totuși primim kill. Am o idee. Luați antibunul de întelop și adormiți-l. Ia-i pum de întelop, vei plăti. Am crezut că l-adormi. Dar totuși nu o să mai dai atât de mult. Nu. Dublu învins. Se pare că combinația bombă de lanț cu bomboane și protecții bombă ceas sunt combinații. Aoleu, iar dobitoc coadă Shaman, forța naturii, reduce HP-ul cu până la 50% pentru 3 ture, bă! Băgăm mici picioare în el. Apele curățătoare, apele sfinte, cap dobitocul. Se încarcă 2 ture. El cu o ploaie de-a lui o să dea kill și o să curățe efecte negative de-a țintă. Stampede. Cord, acel stampede. El cheamă Pigmites de pădure, cheamă alții Pigmites de pădure ca suport. Vedeți? Ce specimene handicapate. Tram. Ia asta, mă, o, pe bune, ne-a dat la toți. Ne reduce HP-ul. Tram. Mie nu, că ne dă Queensad. Dobitocule. Pe bune, ăsta cheamă. Și ăsta dă heal. Trebuia să-l aduc pe albăstrele, să reducă timpul de încărcare de la 2 ture la 1. Doar că Lord Hexful se ocupă de hack foarte puțin.
Îi dă hit dobitocului. Dar de ăsta de ce nu te ocupi, dobitocule? Du-te, dracului! Nu, nu, nu! Rasa, mă, te chemi? Doamne, prostule! Și asta tot cheamă! Dacă cheamă aceiași frați sau surori din astea, să mor eu, că ei o să lucreze pe mine să ne blocheze arduiute la toți. Nu prea cred, nu o să ne reduci nimic. Nu mai ești kill, nici ape prietenoase. Doamne, prostule! O lovitură! Super, ăștia doi iar mai cheamă. Du-te dracului de prost. Și ăsta tot cheamă. Super. Acum că Shaman a decedat, ei în locul lui Shaman, Mudge sau cum dracul lor chema, ei cheamă alți alianți Pigmai care seamănă exact ca ei. Rahat. Innova Sula pe pâine. Maestru de level 70, de unde a venit asta? Ghidișe, după ce faci aceste levele, o să deblochezi arena lui Terence și eventul. Uită-te la Shaman ce fac eu. Aoleu, ce Skype. Hei, da. Mai mă întreb tu să înșelezi, mă întreb din capul. Mă doare capul cu Innova Sula și cu... Aoleu, Live Enterprise Suite, mă doare iar capul. Când am uitat asta. O să mai refac levelul. Cred că de la levelul ăsta pot să deblochez. Level 17. Mama mea, de când păsările s-au mărit așa? Cred că dacă o fi bug telefonul meu din cauza că a avut spațiu, i-am curățat catch-ul, s-a resetat, Wi-Fi-ul s-a resetat și acum... Ghișe, mulțumită telefonul meu care a mers instabil și altul la fel, drept pedeapsă, cea care... Mamă! Cancer. Ei, pana mea, nu știu. Nu pot să cred, nu pot să cred că am făcut asta, nu pot să cred că mi s-a stricat înregistrarea, nu pot să cred. Hai să mergem aici. Poate acolo. Slingshot Woods 4. Poate la Slingshot Woods 4 am deblocat Arena Terran și poate și eventurile. Deci. Pentru că eu nu mai fac War of War, nu o iau la capă, pentru că durează mult al dracului și... Bă, ce dracu, asta joacă sonatate de când a purtat bikini la 17 ani morți. Hai, Shaman! Vodo doctor! Să-mi spui unde e Enderman, că vreau să vorbesc cu el. Acum. Iar, mă, doi pig, toată armata de pig, mai zic, tot. Toți regulă, un mătii de rahat. 10. Unde? 10. Nu e corect că unul dintre ei a dat 10 damage, minus 10 și minus 13, minus 14. Ce morți. Campede. Ei, du-te dracului. Kill. Sunteți slăbănogi. Ei, da, tu chem repede. Ăsta nu lovește. Ăsta iar cheamă.
Felicitări, mortule! Sper să nu fiți blestemați. Super, în locul de cedașilor cheamă alții. Sus, Ranga! Ia, așa se cheme cu ați resetat level-ul de la 4. Sau de la Giselle. Strike. Dobitocule! Strike! Rasa mătii! Ne-a blocat la toți! Ne-a blocat la toți! Acum eu n-am ce să-i fac! Numbing Poison! Așa mai vii, iar bă, chem, dobitocule! Du-te la măta! Ăsta s-a gândit să bage repede. Knockout! Atâția bani porcești, o experiență pentru asta. Scutește-mă cu plânsul tău de 2 bani. Că nici nu știi să ai un gang. Nasol, așa ai plâns și când ai putut să chemi alți alianți de Alpha Pic, dobitocule. Pe primul meu cont. Super, pălării pălărioare păsărești. Poate găsim acolo o idee ca să ne apropiem de steaua de mare. Poate dacă găsim acolo o soluție. Pentru că n-avem pe unde să o trecem. Aici este Vododoctor sau nu știu cum îl cheamă. Și suntem blocați. Terence e singurul nostru antrenor. Terence e singurul nostru antrenor, pentru că el a construit Bird vs. Bird ca să ne vadă cât de tare dăm damage. Și pentru că ne-a văzut că ne certăm cu porcii pe bărci și că am recuperat al doilea ou, singurul mod de a întări level failure-ul de pe noi este să jucăm aici. Bă, tai guciul și pe bune. Cum poate să-mi dea amândouă? Rasa mătii de joc. Voi sunteți de elită în afară de elite druidul ăsta, care nici nu e elite, e de cancer. Îmi pică oponenți, Windows Vista îmi pică ca dracu, iar jocul ăsta stupid nici nu mă lasă în pace. S-a stricat și el. A băgat înghebățepii cu glitch-ul, nu mai mă lasă în pace. Da, obsedați cu Chuck. Rasa lor de proști.
Eu am vorbit combinația asta când eram prima oară în meci la Porcul de Aur. Dă-mi voie să te bat. Doamne, dobitocule, ăsta ai cam meritat, dar tu ești încă slăbit, nu știu de ce. Ta-dam! Tu o să-ți reduci HP-ul tău. Un dispel. Ram. Wow. Uh-oh. De unde au dat ei atâta dispel? Mamă! Băi, au dat dispel. Cred că au dat dispel la efect negativ. Ce dracului? Ce înseamnă asta? Măta. Mai agresiv nu s-a putut. Mai sex nu s-a putut. Wow. Acolo unde ți-e locul, e măta. Te duci în cancerul mai cătit de joc pentru că mi-ai dat glitch-ul, dar nu mai pot să mă curent cu alte wildtrufuri. Du-te dracului de aici. Mulțumită telefonului meu, a trebuit să... Iar? Bă, dar nu înțeleg nimic, nu mă înțeleg nimic. Mi-a dat Challenger și i-a dat și Matildei cancerul ăsta. Trebuia să-mi pice porcăria asta pe primul cont. Trebuia să-mi dea pe primul cont, doar că pana mea Windows Vista, Challenger Windows Vista era rasa mătii. Vreți să vedeți de unde am această combinație păsărească? Mi-a dat-o din prima la mașinării, la Porcul de Aur. Uite, alt glitch, îmi scrie Mittwoch în germană. Mi-a dat o combinație. Păsările mele vor primi 80% puțin damage după ce au fost atacate. OP. Dar nu așa de OP. O emblemă. O emblemă țepoasă. Tot de unde dracului să-mi pice mie de 2 ori chestul ăsta? De unde să-mi pice mie că nici măcar n-am jucat bine la altul? De unde să-mi pice așa ceva? De unde dracului să-mi pice? Că-l dau cu el în pământ. Ăsta cred că e o crestă. Hai că nu joc așa. Joc în Vengeful. Mă duc acolo unde mi-e locul, că ăsta cred că n-a fost hack. Eu zic că a dat crash jocul după ce mi-a picat chestul, primul chest, și apoi mi s-a repornit și mi-a dat încă unul. Deci ăsta e un lucru foarte ieftin care mi s-a întâmplat. Iar glitch. Cancer e glitch-ul ăla, uitați-vă și voi. Ia uiți altul. Să-și revină jocul ăsta. A, combinația păsărească din mâna mea. Ce scrie? Aoleu, mă doare capul, te rog eu frumos, nu mai îmi da glitch. Și dacă mi se strică clipul a doua oară, nu mai joc. Până la sfârșitul mai. Să moară coronavirus. Că cancerosul porneții și a morților. Tu crezi că corona îți face măta statuie?
Piu, fiți accesul, mătii, promovezi Changer Witch și Windows Vista cu casula. Du-te, întorci cu o baia lui Zuzu. Am primit Yang Yin. Mi-a picat o dublură. Dacă păstrez dublurile din cele 3 elemente, pot să fac una mai puternică. Da. N-am putut să editez videoclipul deoarece videoclipul era corupt. M-am chinuit cu el într-un hal să-l repar. M-am chinuit într-un hal. Nu mai înregistrez. Dă-l copyright-ul morți. Dă-l în morțului de Pornhub. Un șeptru! Dar ce face șeptrul ăsta? Du-te, bă, cu șeptrul tău, că nici nu să sare. Du-te, că decât să joc așa, unde vedeți voi, mai bine repornesc jocul, că decât să repornesc și să mi se strice iar înregistrarea, îl dau dracului de joc. Că joc Angry Birds Epic. Ce naibii mi-a picat. I-a picat? I s-a pus pata pe... Aulu! Morții lui Sweet Bunny! I s-a pus pata pe 42, pe secretarii instrumentali. I s-a pus pata pe Sweet Bunny pe 42, pe morții găsi de mine. Aulu! Nu mai suport. Mă doare capul, pentru că din cauza că într-o zi asta a fost o greșeală, pentru că am înregistrat eu altul cu partea 7 de la început. S-a dus măta. Cronometru! Ce face? O combinație care chiar vreau. Mă, încă o dublură rasa mătii, altceva nu puteți să-mi bagi. Așa ca să-mi debeți o benzină, măcar de n-ai putut. Ai putut decât să-l bagi pe fraierul ăsta, fără napalmă web builder, pe gratis, și să bagi 40 de bani pe PayPal, că la mine în România nu merge. Deci, ce-ați zis lui Han, istoria așa, scuze, nu pot să plătesc un napalmă web builder, pentru că locuiesc într-o țară unde nu este disponibil PayPal-ul, du-te măta. E o idee bună? Dacă vrei să dau și pentru legendarele alea din... Dacă vrei să dau și pe legendarele alea din... Din Angry Birds Epic, din lupta aia cu Bird vs. Bird, o să o fac după ăsta. Dați-mi și mie ceva, că nu stau ca prostul să mai fac iarăși level după ce mi se strică iar că mă dai capul. Haide, dă-mi și mie ceva, vai de pana mea, din cauza la Sweet Bunny, cu asta mă nervează. Iar asta pe-ai zurui.
O combinație. Cred că e o combinație sau nu e o combinație. Du-te dracu de joc. Flying Banner. Cine? Pamana mea a căzut. Deci, neghebăț epic. Restart. Restart. Dar, Doamne, cum dau restart la jocul ăsta? Doamne, că mă enervează până la cap, că pă doare capul, nu mi-arată combinațiile. Stai, trebuie să mențin apăsat pe arma păsărilor ca să văd combinația, poate mai bine văd. Și acum să încercăm pușculița de aur în Bird vs. Bird în PvP. Și să le arăt cât de epic sunt. Ok, ăsta va fi ultimul. Apoi voi verifica abilitățile oricare păsă și mă voi întoarce pe insulă. Terence, tu ești șeful. Emblemă magnetică. O să atragă păsările. O să atragă un atac către Chuck. O să atragă către Banner. Trebuie să distrugi rivalii, adică pe păsări. Trebuie să distrugi păsările. Pentru că este PvP Bird vs. Bird. Și ca să câștigi, o să le distrugi bannerul dușmanilor. Și îți pic oponenți de level 7 cu alea de elite, alea de changer, de nu știu cum Dobitoku a băguit jocul până a obținut mai mult. Dă-l în morții lui. Mi-a picat. Du-te dracului că mă doare în cap. Vedeți? Angry Bird. De unde mi-a picat? Dăm ceva, dăm eu cum i-am să păsăresc, dăm ceva. Dăm ceva, săucitor. Stai, ce? Sky Shield. Trebuie să menționez apăsat fiecare pasă să văd ce face. Așa o să știu ce poate să facă fiecare. E clar? Candy Bomb. 20% șansă să arunce cu damage și din cel 50% din damage să se transforme în heal. Care va da heal. Urmează albăstrele. Are două combinații. Dacă albăstrele vor fi omorâte de porci sau alte păsărele, ele vor fi blestemate. Li se vor lua damage, vor fi sparți stele verzi sau vor fi scoși cu efecte pozitive. Adică li se vor scoate, li se vor da stele verzi și mai am încă o combinație. Dacă albăstrelele cu balista a lovit prima oară, a doua oară, 100% șansă, Artillery Strike va da cu 100% mai mult damage. Aleg ăsta că ăsta e mai blestemant pe porci. Mi-a picat o combinație. Cred, dacă nu mi-a picat o combinație, dă-l în morții lui de o combinație, că nu-mi pică niciodată o combinație la roșu. Nu-mi pică niciodată în pana mea, oare cu ce? Uită-te și tu, am crezut că e celălalt ciocan. 3 ciocane, uită-te și tu. Chuck, pentru că el are mai multe combinații, o să-i le citesc. Are 3. Dacă Chuck iese knockout, el își poate veni din luptă pe gratis. Doar o dată.
Lightning Tom. 60% șansă să dea mai mult damage și să ie tot putere mai mult. Cronometru. Timpul zboară. 20% ca Chuck să mai primească încă o tură. Adică Chuck după ce și-a terminat suportul sau atacul, Chuck mai primește încă o tură și el o să mai poate să mai dea încă o dată atac sau suport. Deci, care dintre ele să aleg? Cred că aleg cronometrul, pentru că având în vedere 3 combinații. Seamănă cu Mike Eagle din lista mea de prieteni, ești nebun? Seamănă cu Mike Eagle din lista mea de prieteni, ești nebun în pana mea. Să ne întoarcem pe insult și să doborâm. Șoage cu ai, repare registrarea. Deci, trebuie mai întâi să-l învin pe aventurierul porc. Mai întâi învin pe aventurierul porc, apoi mă voi duce misiunea pe care îmi cere. Ați înțeles? Până și aventurierul porc e imun. Suntem în vestul lui Slingshot Woods. Și putem să ieșim din pădurea asta care e plină de pigmites, plante cu țepi, păduri de tot. Oulu! Fraților, învingeți-l. Cine este el? Aventurierul. El tot timpul dă Whiplash, varianta răufăcător. El e imun. Dacă poți să te joci cu aventurierul după ce îl câștigi în peșteri. Ce dracu? Seamănă cu piratul veteran Whiplash. El dă damage. El scoate imediat efectele pozitive. Dar sper să fie blestemat de albăstrele după ce îl omoară. Counter. Cei care îl doboară pe acest porc, el ne lovește cu 200 de damage. Uh-oh. Trebuie să-i dau dispel. Matilda, tu ești cu noi. Sau roșu. Pentru că el e imun și nu vrea ca Matilda să dea puțin damage. Deci roșu, tu ești cu noi și să-mi spui și mie ce poate să fac. Trebuie să nu fie pocua pirat cu pigmites aia handicapați. Boss fight. Cred că ăsta e boss fight, YouTuber. Dacă îi dau lui... Da-mi eu. Scut. Se pare că el dă counter. Dacă care dintre părți să îndrăznește să lovească, va primi lovitura dispel. Roșu, scut. Chuck, două dispel. Oh! Ăsta da la vreo de prime. Ăsta numesc eu rău de măta. Da, zi, da. Dar ăsta e hocus pocus. Rai. Atât n-ai putut, măta a putut. Da. Măriți puterile. Pregătiți-vă. Topitocule! Săracul, el plânge că
Un cufăr că am învins bossul. Mama mia, e cancer rău. Ați învins păsărilor fără kill. Mai puțin Hocus Pocus Chucky e mai bun. Bă, să-și cufărul. Am cheltuit cam puțin. Pentru 5 bani porcești nu o să mă plâng. Da, pentru că, păsărilor, eu știu că s-a stricat înregistrarea și că ar trebui să refac și să refac descrierea de la început. Doar că n-am putut. Și ceva, trebuie să de unde. Ok, mă concentrez cu hack-ul ăla. Doar să fac super bune de epic. Ajutați-mă, ne continuăm stresul. Ne continuați stresul din creier. Nu mă ușor de ce pot avea în timpul acum. Noi treceam proază de sunt banii. Sau noi v-am vâncea în putea dragostei. Sau și de ele lucrări de vâncă. Iar bug? Bă, dar v-am spus fără bug-uri. Oulu! A murit viața asta. Fiți ar surprizele intime. Treflă. Mama, albăstrăi au și scut as și scut inimă și scut romb. Deci că sunt de la poker. Am deblocat ceva. Am deblocat eventuri. După ce l-am văzut pe acest porc, cred că deblochez și eventuri. Urmează pericole din adânc. Cred că încolo sus. Să știți că miercuri, după închiderea lui coronavirus.exe, să știți că o să mă joc și o să câștig Cosmic Samurai pe primul cod, pe contul secundar. Eu am zis că nu deblochez nimic în el și nu schimb pe aia pe stradă, ca să vă demonstrez că pot să dau altul, că sunt obișnuit. Super, răfăcătorii din flopă și da. Da. Vă rog. Suntem aici. Dacă ne apropiem de șemân, poate găsim noi o soluție să te scuiem. Bă, bune! Roșu e varză. Cu excepția păsărilor. Ălora 4. Nu. Nu fi corupt. Dacă ești corupt. Rasa live la chat cu tine, doamne. Deci. E un wave battle. Sper să fie ușor. Dacă nu este ușor, mă dau bătut, renunț. N-are cum să te complezi. Nu este nici LOL Hex Rule, nici Rege Porcio, nici Pornhub, nici Domnul Curry, nici Dracu, nici... Hai că pe ăsta... Upo, baros, ha! Asta e o glumă. Slam! Hai că nu faci mare brânză. Brut, smash. E nu și în suport. Doar Piropigul ajută. Ăsta a fost easy. Un brawler și un... Nu! Du-te, mă, că ne dai stun, un brawler. Zi? Thunderbolt. Wong. Brawlerul se încarcă trăitură și dă stun pentru o tură. 100% șansă. Dacă aș avea adversare cu Untouchable și cumpăr niște timp care să-i scădem încărcarea de la 3 la 2 sau de la 2 la 1, putem să resetăm de la 1 la 0.
Super! Ne-a blocat abilitatea lui Jack. Ram! Mort! Ăsta e o greșeală foarte mare. Ăla o să-i încace Pocu Paros pentru câteva ture de-l morții lui. În noroc cu dispelurile astea. Damn. La Kiki. N-am postule. Meno! Se râde Pocu Paros a doua oară. Că dă kill. Pocu natură, tremur. Dobitocule. Nu-ți permit. Nu-ți permit. Bine că nu le-a dat heal la proști. I-a dat lui Stan. L-a înțepenit. Level 16. Atât am putut. Atât am putut, atât am făcut. Nu pare rău, dar atât am putut. Da, o prostie. Ei, da, nu mai pot eu că ăsta putut să-l fac. Dar primim măta prostii despre sus bani, cât trebuie măți. Pentru că tu nu știi, Pogbaos, tu-ți Pogbaos al mătii, că stric banii și este o curvă al Politehnicii. Și a nuditelor lui Pinky pe aici, de ce tu? Da, am visat și urât azi noapte. Stai, bă! Ai săptămâna fericită cu coronavirusul, mătii? Tu-ți câte așa pușa, să mă zică. Vacanța să se prelungească, dă-te în pana mea. Atât a făcut măta, atât a făcut tactul. Să vedeți ce am mai deblocat. Ne apropiem de toate. Praștia! Acum înțeleg. Am deblocat ceva, poți să-l mergeți acolo. Nu vreau să risc să pierd videoclipul. Astfel, iar afine. Dacă sunt de level 18 până la Wizpeak, voi debloca astea. Nu va să pierd în rețea. Astfel, după ce voi face filmulețul, o să-l pun. Dar faceți tot ce puteți. Dar numai să mi se repare înregistrarea. Fii al level al dracu, că pe ăsta o să-l fac. Sigur. Sigur că ăsta o să-l fac. Și pot să închei. O să fac peste câteva săptămâni. În Nordul Slime Shotwood. Bă, cred că faci mișto de mine.
ne-a dădosat Sweet Bunny, ne-a dădosat morții ei de nesimțită. Ăsta cred că e ușor. Încă o tură. Tram. Exact. Plângi că n-ai putut să faci o alocație de bani porcești. Felicitări, porci verzi! Tocmai ați făcut ceva foarte interesant! Doamnelor și domnilor, regele porcilor și prințul porcii și whisky și aventurierul porc a decedat! Astăzi, Alitecșoara se va ocupa el de situație! Ai băgatul alegei și zic tu vrăgoie mării de drăcușor împuțit. Și tu și cealaltă iepure. E tradus răgoie mătii. Auci! Cred că acolo sunt pălăioare păsărești. Doar Cannoner? Rasa mătii, cred că glumești. Nu vreau să rei să mă enervez, dar cam atât am înregistrat, cam atât am făcut. Dați-mi like, comment, subscribe și să ieșim din toată încurcătura asta. Că dacă ieșim din toată încurcătura, puteți ajunge la oul ăsta. Dar până atunci trebuie să îl înfruntăm pe Shaman sau Vototor sau alt specimen de Shaman. Sigur că să învingem în episodul următor. Dați like, comment, subscribe. Dacă mi se întâmplă iar ceva în înregistrării mele, repar viața doar maxim. N-am o să vorbesc despre mutatul cu noi pe că dar multă baftă Angry Birds Androizi. Am făcut level după ce am trecut de ele. Da. Hai să facem cel puțin 20 like-uri, 50-100, pa, pa.